Hei, bine ai venit la un nou videoclip. În lumea vastă și minunată a naturii, nenumărate animale ne captivează inimile cu farmecul lor irezistibil. În această oază de drăgălășenie există animale care, în ciuda aspectului lor inocent, pot reprezenta o amenințare mortală. Azi vă arătăm 20 de animale drăguțe care sunt mortale. Ești nou pe acest canal? Asigură-te că te abonezi și apasă pe clopoțelul de notificare. Și înainte, dă și un like la acest videoclip. Numărul 20. Slow Loris, o creatură care pare să fie și direct dintr-un desen animat, e cu maestru al înșelăciunii. Cu ochii săi mari, încântători și blana moale și pufoasă, ai crede că această mică ființă nu e altceva decât un prieten drăgălaș. Dar aspectul poate fi înșelător. E unul din puținele mamifere otrăvitoare din lume și poartă un secret mortal. În nopțile liniștite din Asia de Sud-Est își cheamă acasă această creatură nocturnă pornește. Lentoarea sa e o deghizare, iar cu agilitatea surprinzătoare vânează. Dar ce face acest animal drăguț atât de mortal? În cotul său există o glandă care produce o toxină. Când este amenințată, linge această toxină, o amestecă cu salivă și oferă o mușcătură veninoasă. Mușcătura poate provoca reacții alergice severe, chiar șoc anafilactic. Această strategie de apărare mortală e o raritate în regnul animal, făcând ca drăgălașa creatură să fie atât de temut cât și de respectată de alte ființe din habitatul său. Din păcate, comerțul cu animale exotice nu a arătat același respect. Drăgălășenia irezistibilă a animalului a dus la capturarea și plecarea lor, adesea după o procedură crudă de îndepărtarea dinților veninoși fără anestezie. Acest animal este un ucigaș tăcut într-un pachet drăguț și ne amintește că în lumea naturală lucrurile sunt rare ori așa cum par. Numărul 19. Ursul soarelui, cunoscut și sub numele de ursul de miere, Malaez, e cel mai mic membru al familiei de urși. Cu aspectul său drăguț, blana scurtă și expresia curioasă, ați putea crede că acest urs este mai interesat să se joace decât orice altceva. Dar nu vă lăsați păcăliți de înfățișarea lui nevinovată. Acesta e un vânător formidabil cu o latură surprinzător de agresivă. Acești urși locuiesc în pădurile tropicale din Asia de Sud-Est. Sunt alpiniști excelenți și își petrec mult timp în copaci în căutarea hranei. Dieta lor constă din insecte, fructe și miere, dar sunt de asemenea cunoscuți pentru că își folosesc eficient ghearele și dinții ascuțiți atunci când capturează pradă mai mare. Ceea ce face ca acest urs să fie periculos nu e doar capacitatea sa de a face rău cu ghearele sale, ci și temperamentul său imprevizibil. Deși sunt de obicei solitari și evită contactul uman, pot deveni extrem de agresivi atunci când se simt amenințați, în special mamele care își protejează puii. Fălcile lor puternice pot provoca răni grave, făcându-le risc atât pentru oameni cât și pentru alte animale de pe teritoriul lor. Din păcate, habitatul lor e amenințat de defrișări și comerț ilegal cu animale sălbatice, aducându-le în contact tot mai mare cu oamenii, situație care poate fi periculoasă pentru ambele părți. Numărul 18. Fosa, cel mai mare prădător de pe insula Madagascar, seamănă atât cu o pisică cât și cu un câine. Acest animal unic, cu corpul său zvelt, coadă lungă și grație felină, e un vânător eficient renumit pentru viteza și agilitatea sa. Deși pot arăta drăgălașe, sunt orice altceva decât atât. Aceste animale sunt vânători solitari și cunoscuți pentru captura unei largi prăzi, inclusiv păsări, reptile, chiar lemuri, o specie de primate care nu se găsește nicăieri în lume. Ceea ce face această creatură drăguță deosebit de periculoasă e strategia sa de vânătoare. Își folosesc coada lungă pentru echilibru în timp ce navighează printre copaci, permițându-le să atace din aproape orice unghi. Deși atacurile asupra oamenilor sunt rare, ei pot fi destul de agresivi atunci când sunt provocați sau încolțiți. Dinții și ghearele lor ascuțite, combinate cu capacitatea lor impresionantă de săritură, îi fac un animal pe care preferați să nu-l întâlniți în timp ce faceți drumeții în pădure. Ele sunt de asemenea o parte esențială a ecosistemului din Madagascar, dar sunt vulnerabile la pierderea habitatului și trebuie protejate pentru a asigura prosperitatea lor continuă. Numărul 17. Marea bufniță cu coarne este o pasăre de pradă nocturnă maestoasă, cunoscută pentru smocuri sale impresionate de pete, asemănătoare urechilor și pentru ochii săi adânci. În timp ce privirea intensă și zborul tăcut au ceva magic în ei, în spatele acestei înfățișări calme se află un vânător mortal. Aceste bufnițe sunt echipate cu unele din cele mai puternice gheare din lumea păsărilor, permițându-le să prindă și să țină prada mai greu decât ei înșiși. Tehnica lor de vânătoare e o minune de precizie și sincronizare, zburând în tăcere pentru a-și surprinde prada și lovind cu acuratețe mortală. Acestea pot fi extrem de teritoriale, mai ales în timpul sezonului de reproducere. Au fost raportate cazuri de atacuri de
oameni care s-au aventurat prea aproape de cuiburile lor, ducând la rând grave de ghearele și puternicele lor. Numărul 16. Bursucul de miere e o creatură uimitor de rezistentă care locuiește în sălbăticia Africii, Asia de Sud-Vest și subcontinentul Indian. În ciuda dimensiunilor sale modeste, acest animal e cunoscut pentru neînfricarea sa și e unul din cei mai formidabili prădători din habitatul său. Ceea ce diferențiază această mică creatură nu e doar natura ei agresivă, ci și adaptabilitatea și inteligența incredibilă. Sunt animale solitare cunoscute pentru abilitățile lor de rezolvare a problemelor adesea văzute atunci când caută hrană. Acestea folosesc instrumente și pot chiar coopera cu alte specii. Una din cele mai remarcabile caracteristici ale acestei creaturi e pielea sa aproape impenetrabilă, care o protejează de atacurile tipice ale prădătorilor și chiar de diferite tipuri de venin. Această rezistență la venin le permite să vâneze și să consume unii din cei mai veninoși șerpi din lume. Au un metabolism unic ce le permite să se descopeună și să reziste toxinelor care ar putea fi letale. Dar nu doar rezistența fizică face animalul atât de impresionant. Este și spiritul lor de luptă. Ei sunt cunoscuți pentru capacitatea lor de a-și apăra prădătorii, mult mai mari decât ei înșiși, inclusiv leii, și adesea vor lupta până la moarte. Numărul 15. Lumea ascunsă a șarpelui coral este una din atât de fascinantă cât și înfricoșătoare. Aceștia se găsesc în regiunile sudice ale Statelor Unite și din alte părți ale lumii și sunt unul din cei mai veninoși șerpi de pe continent. Aspectul lor colorat e inspititor, dar servește ca un avertisment asupra pericolului. Ei duc de obicei vieți ascunse, departe de oameni, adânc în păduri sau zone îndepărtate. Sunt recluși și evită confruntarea, iar dacă sunt provocați, sunt deranjați accidental, pot mușca și elibera venin. Acesta e deosebit de periculos deoarece afectează sistemul nervos, ducând la paralizie și chiar la moarte dacă nu e tratat prompt. Ceea ce e cu adevărat înfricoșător la acest șarpe nu e doar capacitatea sa de a furniza un venin mortal, ci și modul în care trece adesea neobservat datorită comportamentului său retras. Asta înseamnă că cineva poate călca cu ușurință pe șarpe fără să-și dea seama până nu e prea târziu. Deși nu sunt agresivi, e important să păstrați distanța și să arătați respect față de aceste creaturi frumoase, dar mortale. Numărul 14. Furnicul uriaș e un animal extraordinar cu botul lung, picioarele din față puternice și dieta unică de furnici și termite. Aceste animale găsite în pajiștile și pădurile tropicale din America Centrală și de Sud sunt în general pașnice și solitare. Cu toate astea, atunci când sunt provocați sau dacă simt că puii lor sunt în pericol, pot deveni în mod surprinzător agresivi. Una din cele mai izbitoare caracteristici ale acestui animal sunt picioarele din față, echipate cu gheare suficiente de lungi pentru a alunga prădătorii și a sparge movilele de termite. Deși le lipsesc dinții, își folosesc limba lungă și picioarele pentru a consuma mii de furnici termite. Capacitatea lor de a se apăra îi face periculoși. Când sunt amenințați, pot sta pe picioarele din spate și pot lovi cu ghearele lor puternice, capabile să provoace răni grave atât animalelor cât și oamenilor. Au existat chiar rapoarte despre ei descurajând jaguarii și alți prădători mari. Deși atacurile asupra oamenilor sunt rare, e important să tratați aceste animale cu respect și să le acordați spațiul lor. Numărul 13. Ornitorincul, cu ciocul său distinctiv asemănător cu ciocul și picioarele palmate, este unul din cele mai neobișnuite animale. Depun ouă, sunt originare din Australia și locuiesc în râuri și în zonele de apă dulce. Pot părea drăguți și inofensivi. Cei de sex masculin poartă o armă ascunsă, un pinten veninos pe picioarele din spate. În timpul sezonului de reproducere, ornitorincii mascul devin deosebit de teritoriali. Pintenul colectat la o glandă veninoasă este folosit pentru a descuraja rivalii. Deși veninul e rareori mortal pentru oameni, provoacă dureri extreme care pot fi rezistente la ameliorarea tradițională. Interesant e că nivelul veninului crește în timpul sezonului de reproducere, ceea ce sugerează că e folosit în principal pentru lupta între concurenți. Numărul 12. Monstrul Gila e unul din singurele două șopârle veninoase din lume, direct dintr-un peisaj preistoric. Cu pielea sa groasă și solzoasă și modelele vibrante de culoare negru-roz, această șopârlă emană o frumusețe primitivă. Se găsesc în deșerturile din Statele Unite și Mexic, unde își petrec o parte semnificativă a timpului în subteran. Deși pot părea lenți, monștrii posedă o neurotoxină puternică pe care o eliberează prin salivă când mușcă. Pentru oameni, veninul e rareori letal, dar provoacă dureri extreme și poate duce la probleme respiratorii și hipotensiune.
Monștrii Gila petrec cea mai mare parte a timpului singuri și nu sunt agresivi decât dacă sunt provocați. Veninul lor este destinat în primul rând vânătoarei și autoapărării, iar în ciuda reputației lor înfricoșătoare, ei joacă un rol important în ecosistemul lor, iar cercetările recente au arătat că veninul lor are potențial pentru utilizare medicinală la om. Numărul 11. Larvele de molie de flanel de sud, adesea denumite omis de puroi, sunt creaturi mici care ascund o mare surpriză. Numele științific al acestei molii este Megalopyge și are păr lung, ce seamănă cu blana unei pisici persane. Se găsesc în unele părți ale SUA și Mexic și pot părea pufoși și moi. Corpul păros este acoperit cu țepi veninoși. Aceștia sunt conectați la glande veninoase. La atingere, coloanele se desprinde, liberând veninul, care provoacă dureri intense, umflături, greață și uneori probleme respiratorii cu șoc anafilactic. Durerea e adesea descrisă ca fiind mai gravă decât cea a înțepăturilor de albine, a înțepăturilor de meduză și chiar a mușcăturilor de șarpe. Larvele își folosesc veninul ca mecanism de apărare, iar severitatea reacției poate varia în funcție de individ. În ciuda naturilor periculoase, ele joacă un rol crucial în controlul vegetației naturale și servesc ca sursă de hrană pentru alte animale. Numărul 10. Lebedele mute, cunoscute pentru aspectul lor grațios și gâturile lungi și curbate, sunt un simbol al iubirii și fidelității. Cu toate astea, în spatele exteriorului lor elegant se află o natură surprinzător de agresivă și teritorială. Aceste păsări originare din Eurasia și găsite acum în multe părți ale lumii sunt foarte protectoare și pentru cuiburile și urmașii lor. În timpul sezonului de reproducere pot deveni extraordinar de agresivi. Se știe că își folosesc aripile pentru a lovi intrușii cu suficientă forță pentru a sparge oase. De asemenea, nu vor ezita să atace oameni, câini și alte animale care se apropie prea mult de teritoriu. Deși atacurile asupra oamenilor sunt rare, pot provoca răni grave și chiar au existat cazuri de nec. Numărul 9. Cazuarii, adesea denumiți cele mai periculoase păsări din lume, sunt creaturi cu adevărat unice. Acestea au aspect preistoric, se găsesc în pădurile tropicale din Australia și nord-est Noua Guinee. Cu penele lor vibrante, cu albastru-violet, cascul izbitor pe cap, sunt o minune de ținut. Ceea ce face aceste păsări atât de periculoase nu e doar dimensiunea, ci și picioarele lor puternice și ghearele ascuțite. Pot atinge până la 1,8 metri lungime și cântăresc până la 60 de kilograme. Cea mai periculoasă arma lor este gheara ascuțită de pe degetul interior al piciorului, care poate avea o lungime de până la 12 cm și poate provoca răni grave, dacă nu chiar letale. Aceste păsări sunt de obicei timide și evită oamenii, dar atunci când se simt amenințate, mai ales când vine vorba de cuiburi sau pui, pot deveni incredibil de agresive. Au existat cazuri în care au atacat oameni, de obicei pentru că spațiul lor a fost invadat. Aceste păsări maestoase sunt remarcabile nu numai pentru aspectul lor, ci și pentru rolul lor în ecosistem. Ele ajută la răspândirea semințelor în habitatul lor, contribuind la creșterea pădurii tropicale și, ca în cazul multor animale sălbatice, cea mai bună politică este respectarea acestor păsări și păstrarea unei distanțe de siguranță. Numărul 8. Broasca Poison Dart este o creatură mică, dar remarcabilă, cunoscută pentru culorile sale vibrante și o travă mortală. Acești amfibieni mici se găsesc în pădurile tropicale din America Centrală și de Sud. Numele lor vine de la indigenii care obișnuiau să-și scufunde vârfurile săgeților în o travă a broaștei pentru vânătoare, deși pot arăta frumoase, sunt una din cele mai toxice creaturi. Pielea unor specii conține suficient o travă pentru a ucide 10 bărbați adulți. Această neurotoxină, cunoscută sub numele de batracotoxină, perturbă semnalele nervoase către mușchi, ducând la paralizie și în cele din urmă la moarte. Ceea ce e fascinant este că aceste broaște nu își produc singure otrava. Acestea provin din dieta lor de furnici, gândaci și termite, iar în captivitate, fără acces la această dietă, își pierd toxicitatea. Culoarea lor strălucitoare servește drept semnal de avertizare pentru prădători, un fenomen cunoscut sub numele de aposematism. În ciuda naturilor periculoase, broaștele nu au tendința de agresivitate și reprezintă o amenințare doar dacă sunt ingerate sau frecate pe piele. Ele joacă un rol vital în ecosistem, ajutând rolul și controlul populațiilor de insecte și sunt o parte importantă a folclorului indigen. Numărul 7. Diavolul tasmanian e un animal unic originar din insula Tasmania din Australia. Aceste creaturi nocturne sunt cele mai mari marsupiale carnivore din lume.
au un aspect negru distinctiv, un țipăt strident și fălci puternice capabile să scrâșnească prinoase. Deși numele și reputația lor pot fi intimidante, ei sunt în general timizi și evită oamenii. Cu toate astea devin extrem de agresivi atunci când se simt amenințați sau concurează pentru mâncare. Fălcile lor puternice și dinții ascuțiți pot provoca răni grave. Una din cele mai semnificative amenințări la adresa acestor creaturi e o formă infecțioasă de cancer facial care le-a readus drastic numărul. Acest lucru a condus la eforturi extinse de conservare pentru a proteja această specie fascinantă. În ciuda comportamentului lor, uneori intimidant, el joacă un rol crucial în ecosistemul lor. Ajută la controlul populației de animale de pradă și la curățarea caracaselor, ceea ce ajută la prevenirea răspândirii bolilor. Prezența lor în folclor și cultura populară australiană e o dovadă a naturilor unice și a importanței conservării lor. Numărul 6. Sigiliul leopard, găsit în apele înghețate ale Antarcticii, este un prădător formidabil cunoscut pentru viteză, agilitate și dinți ascuțiți, prădător de mare teamă acolo. Sunt a doua cea mai mare specie de foci din Antarctica și una din cele mai agresive. Dieta lor constă în pinguini, foci mai mici și krill. Ceea ce face ca foca leopard să fie atât de periculoasă este comportamentul lor de vânătoare. Se știe că se joacă cu prada înainte de a o mânca, un comportament care poate fi deosebit de deranjant de observat. Cu puțin prădător natural, ceea ce îi plasează aproape de vârful lanțului trofic. Deși atacurile asupra oamenilor sunt rare, au existat unele cazuri documentate care implică adesea turiști în Antarctica. În timpul sezonului de reproducere, masculii produc sunete puternice, ritmice, care pot dura ore întregi și probabil că sunt destinate să atragă pereche și să marcheze teritoriul. Aceste semne servesc ca o reamintire a realității dure a naturii și a nevoii de respect pentru animalele sălbatice. Numărul 5. Wolverines, deși mici în comparație cu alți prădători, sunt incredibil de rezistenți și cunoscuți pentru puterea și curajul lor uimitoare. Aceste creaturi solitare locuiesc în pădurile și tundrele îndepărtate ale emisferei nordice, din Scandinavia până în Rusia și America de Nord. În ciuda dimensiunilor lor mici, și-au câștigat reputația de unul din cei mai formidabili prădători de pe teritoriul lor. Sunt excepțional de teritoriali și se vor confrunta agresiv cu orice intrus, inclusiv cu urși și lupi, adesea animale mult mai mari decât ei. Fălcile puternice, ghearele ascuțite, capacitatea de a rezista la frig extrem îi fac o adevărată forță în sălbăticie. Lupii sunt de asemenea mâncători oportuniști și supraviețuiesc printr-un amestec de vânătoare și scăpare. În plus, sunt cunoscuți pentru capacitatea lor de a mirosi mâncarea la distanțe lungi. Joacă un rol crucial în ecosistem, ajutând la curățarea animalelor moarte, ceea ce ajută la controlul bolilor. În mod normal vor evita oamenii, dar există riscul de confruntare dacă se simt amenințați sau dacă sursa lor de hrană e pusă în pericol. Neînfricarea și determinarea lor servesc ca o reamintire că dimensiunea nu e întotdeauna un indicator al puterii. Numărul 4. Peștele puffer locuiește în oceanele tropicale și subtropicale, poate înșela cu ușurință pe cineva cu corpul său rotund, dolofan și aspectul inocent. Acest pește totuși e cunoscut pentru că are unul din cele mai mortale mecanisme de apărare din regnul animal. Se găsește adesea în apele calde din coastă, din oceanele Atlantic, Pacific, Indian. Peștele are capacitatea unică de a umfla atunci când e amenințat de ingerarea apei sau aerului. Cu toate astea, această apărare gonflabilă nu este singura de armă. Apărarea chimică a peștelui e cea mai periculoasă. Ascunsă în țesuturile sale se află tetrodotoxina, o neurotoxină puternică estimată a fi de 1200 de ori mai toxică decât cianura. Conține suficientă tetrodotoxină pentru a ucide 30 de oameni adulți. Nu există niciun antidot cunoscut, ceea ce face o întâlnire cu acest pește potențial fatal. Simptomele după ingerare pot varia de la o senzație de furnicături până la paralizie și, în cazuri severe, moarte. În ciuda naturii sale mortale, peștele este considerat o delicatesă în unele culturi, în special în Japonia, unde e cunoscut sub numele de fugu. Numai bucătarii cu înaltă calificare și certificare au voie să pregătească fugu, asigurându-se că părțile toxice sunt îndepărtate cu atenție pentru a oferi o experiență culinară sigură. Numărul 3. Cu ochii săi mari și rotunzi, blana male, dimensiuni mici, kinkajou-ul poate fi ușor confundat cu o jucărie drăgălașă sau cu un animal de companie. Aspectul său adorabil, adesea asemănat cu o încrucișare între o maimuță și un raton, a captat atenția multor pasionați de animale. Cu toate astea, în spatele exteriorului său drăguț se află un animal sălbatic cu un comportament imprevizibil.
Kinganju provine inițial din pădurile tropicale din America Centrală și de Sud și locuiește în principal în vârfurile copacilor, unde navighează prin vegetația densă cu agilitate. Acestea sunt creaturi nocturne care se aventurează în principal noaptea pentru a-și hrăni dieta, care constă în principal din fructe. Ocazional consumă și insecte și animale mai mici, demonstrându-și obiceiurile alimentare oportuniste. Deși sunt adesea ținute ca animale de companie exotice, nu sunt domesticite și își păstrează instinctele sălbatice. Unul din motivele pentru care pot fi periculoși este fălcile lor puternice, capabile să ofere mușcături puternice. Când se simt amenințați sau provocați, pot deveni agresivi și pot oferi o mușcătură dureroasă care poate duce la infecții grave. Mai mult au fost identificați în ultimii ani ca potențial purtători ai viermilor rotunzi, ratul, un parazit care poate fi mortal pentru oameni. E important să ne amintim că animalele sălbatice rămân în animale sălbatice, iar păstrarea animalelor de companie exotice e adesea complexă și riscantă. Numărul 2. Dingo, caracterizat prin blana sa subțire aurie și ochii ascuțiți și pătrunzători, captează fără efort inimile celor care îl întâlnesc. Estetica sa atractivă seamănă cu cea a unui câine domesticit și poate înșela pe mulți să creadă că e o creatură blândă potrivită pentru companie. Cu toate astea, dingo sunt de fapt animale sălbatice periculoase. Sunt endemice în Australia și locuiesc pe o varietate de terenuri, de la deșerturi până la tufișuri luxuriante de coastă. Din punct de vedere istoric, se crede că au ajuns pe continentul australian în urmă cu 4.000 de ani și de atunci s-au stabilit ferm ca unul din cei mai buni prădători. Spre deosebire de câinii domestici, dingo și-au păstrat instinctele primare. Sunt carnivori oportuniste, hrănindu-se cu o gamă largă de animale, de la rozătoare mici până la prada mai mare, cum ar fi canguri. Reputația sa, creatura periculoasă, provine din primul rând din interacțiuni cu oamenii. Pe măsură ce așezările umane se extind, întâlnirile dintre dingo și oameni au crescut, uneori ducând la conflicte. Dingourile își protejează teritoriul și pot vedea oamenii, în special copiii mai mici, ca amenințări sau pradă. Au existat incidente în care dingo au atacat oamenii, întărind și mai mult reputația periculoasă a animalului. În plus, ei reprezintă o amenințare semnificativă pentru animale, pentru fermieri. Numărul 1. La prima vedere, caracatița cu inele albastre pare a fi o viziune direct dintr-un vis viu sau dintr-un desen animat. Cu dimensiunile sale mici și inelele orbitoare, poate părea că este menită să împodobească natura mai degrabă decât să fie de temut. Cu toate astea, sub aspectul său fascinant se află una din cele mai puternice toxine cunoscute în regnul animal. Această caracatiță provine din oceanele Pacific și Indian și frecventează bazinele de mare puțin adânci și recifele de coral din Australia, Japonia și alte părți ale Oceanului Pacific. Măsoară 12 până la 20 de centimetri, dar folosește camuflaj pentru a se ascunde adesea în crăpături. Numai atunci când este amenințată își dezvăluie inelele albastre strălucitoare, un avertisment clar pentru potențialii prădători. Deși e ușor să fi fermecat de frumusețea sa, pericolul constă în veninul său, o neurotoxină puternică numită tetrodotoxină. O singură mușcătură poate paraliza un om în câteva minute. Veninul e chiar suficient de puternic pentru a ucide mai mulți oameni și, în mod alarmant, nu există un antidot. Ați întâlnit vreodată un animal drăguț care este periculos? Scrie-ne în comentarii dacă ți-a plăcut clipul de un thumbs up. Dacă doriți să vedeți mai multe clipuri pe care le-am făcut, faceți click pe unul dintre ele pe ecran sau aruncați o privire pe canal. Mersi că te-ai uitat și ne vedem data viitoare!